Mircea? Mircea? N-ai vrea să căutăm copiii vânduți de baby brokerul pe care l-ai devoalat tu? Ba da. Eu aș vrea să-i căutăm. Păi să-i căutăm, dar de unde știm noi ce copii a traficat baby broker? Complicat de aflat totuși. Să-l dăm pe forumul acela american, să-i dăm poza, că poate îl recunosc părinții care au făcut tranzacții cu el. Îl vor recunoaște în cazul fericit, în care copiii au ajuns la niște familii. În cazul în care n-au ajuns la niște familii, și dacă o să-l recunoască diversi pe forum, nu or să spună nimic. Treaba e totuși, revenind la tema de bază a emisiunii, deci navele se scufundaseau? Exact. Au fost două nave care se scufundaseau. Dar marinarii băuseau când navele se scufundaseau? Pare că sunt niște cantități absolut uriașe. Că sunt nave care vor să se scufund cu tine, sunt nave care nu vor să se scufund cu tine. În condițiile în care două nave se scufundaseau, înțeleg că navele au dorit și ele să se scufundaseau. Da, e un scufund, două scufunduri. Da, camioanele cu dosare și ele se scufundaseau? Ele dispăruseau. Ele dispăruseau. Dar folosesc o expresie colocvială, ele se subseseau. Repetați, vă rog, că n-am înțeles. Lasă așa. Dar problema e, totuși, președintele României, doar când te uiți la el, vezi că e bizar. În ce sens? Cum? În orice sens. Dar când îl mai auzi și vorbind prost românește, nu te îngrozeseu? Da, îngrozeseu. Eu presupun că de acum înainte, că macac nu m-a lăsat CNA-ul să-i spun. Da. Deci că macac nu se poate. Da, cum? Dar de ce varan se poate și macac nu se poate? N-a răspuns CNA-ul la treaba asta. Și cum ai vrea să-i spui? Dom'le, să-i zicem băsei-sao. Bun. Nu e corect? E potrivit, domnul Ciuvică, văd că e bucuros. Nu e așa? E un pic lung. Băsei-sao? Poate să fie băseu. Băseu? Da. Ai văzut că la roman așa îi zicea omul. Cum îi zicea omul, domnul Ciuvică? Bășe. Bășe. În dulcele grai. Așa îi zicea omul la... Da. Voi ați înțeles ce a spus Ar fi varianta, ca să fie și cum moldovenește și portughezește, să fie un fel de bășeu, zic ceva, o chestie de asta. Salva Bășeu. Ar putea să fie. Dacă există Salva Vișeu, să există și Salva Bășeu. Dar voi ați înțeles, voi oamenii de acolo, toți oamenii, ați înțeles ce a zis el în legătură cu acoperitul? Că toată lumea să frăsuie de dimineața până seara, eu nu mă mai uit la televizor, că nu mai pot, adică nu mai, mi-ajunge și mie, nu mai pot. Deci nu mă mai uit în timpul zilei la televizor, că nu mai pot. Nu s-a înțeles foarte bine, pentru că în perioada în care a vorbit despre acoperitul, el se scufundaseu și nu se auzea de jos. Adică de sub apă, știi că unul nu se aude. Deci el a zis ceva de genul, m-am uitat după aia și pe Hot News, pe live text, am reluat de 1000 de ori afirmațiile, că văd că deontologii de la televizor, acești jurnaliști semicretini care populează ecranele, sunt preocupați de această temă lansată de președinte cu acoperitul. Și m-am uitat și eu acum să văd, ce a zis ăsta cu acoperitul? Dom'le, deci nu a fost delir, ați observat? Doamne ferește, da. Deci nu e nimic logic în ce a spus. Nu. Eu nu am o hârtie de la un serviciu, dar dacă ar fi un acoperit, nu e o problemă. Problema e când acoperitul e acoperit, dar eu n-am zis în sensul în care. Poate că a fost. Poate că o să fie. Poate că a fost, dar poate că n-a fost, dar nu era vorba despre o hârtie. Nu, deci... Da, eu am întrebat, Fiola. Consumaseu? Consumaseu. Prietene, omul consumaseu, dar de data asta, adică paiul, trebuie să fi consumaseu cu paiul ca să obții efectul ăsta. Și doi, paiul nu-l băgase în gură, ci în nas.
Adică, La ce vă referiți? mai nou, apa plată se bea așa, cu paiul, adică lași o dâră de apă pe masă și faci... Interesantă abordare, nu m-am gândit. Prietene, este delir. Eu îți citesc de pe hotnews.ro după ce l-am văzut pe Băseisao în direct. Ce scriu nu, foștii fii angajați atent lui aici. Sima ex-Crocu? Să nu se aștepte nimeni că va fi un document al serviciilor secrete. Nu poate fi așa ceva. Dacă aș fi primit ceva de la un serviciu secret, puncte. Eu am ridicat problema dacă a fost un ofițer acoperit. Da. Băi, îi fileață, prietene, deci... Ce a făcut? Îi fileață. Ah. E furtuneau în capul lui. Zice, eu sunt convins... Atenție, nu, că delirul continuă. Adică, Așa, da? Deci, eu sunt convins că o astfel de recunoaștere, dacă va fi... Cum? Eu sunt convins că o astfel de recunoaștere, dacă va fi, nu va face rău nimănui. Ha? Un fost ofițer acoperit nu poate fi liniștit, indiferent ce funcție are. Ah. Eu cred că ar fi foarte bine să știm exact ce am declarat. Ah? Ce? Nu știu, nu mai zice. Păi am dat. Răspunsul domnului Sârbu acoperă doar jumătate. Eu am spus că este un ofițer acoperit sau un ofițer acoperit. Cum a zis? Încă o dată. Înțelegi ce spun? Eu cred că ar fi foarte bine să știm exact ce am declarat. Răspunsul domnului Sârbu acoperă doar jumătate. Eu am spus că este un fost ofițer acoperit sau un ofițer acoperit. Ah. Prietene, Domnul Sârbu a trebuie mințit... luat acum... Domnul Sârbu a mințit prin omisiune și se referă la Adrian Sârbu ăla cu infinite datorii la stat și care ține toate site-urile alea băsiste care băsesc, începând cu gândul.info, unde activează crucișătorul Popescu Tudor Cristian. Nu cred că la domnul Adrian Sârbu, nu? Cel cu cred că milioane datorii la statul român, nu? Sper că nu. Nici eu nu cred. Domnul Sârbu a mințit prin omisiune și nu numai azi, într-o lungă campanie. De când am făcut această afirmație, nu contenez să-și aduc aminte că nu există un ofițer acoperit în familia dânsului sau dosarul Băsescu. Frate, îmi căutați dosarul de 25 de ani. Nu este. După aia ce cu camioanele, bagă cu camioanele. După aia a băgat camioanele. Au garat camioanele. A, Camioane cu dosare. da, zice cu De fapt, cu camioanele. note ale lui. Zice. Nu, atenție. Eu am spus într-o emisiune a lui Tucă, securitatea a beneficiat de la mine de câteva camioane de rapoarte, cele de voiaj, cele de la Anver, gândindu-mă că au fost văzute și de securitate. Eram comandant pe o mare navă. A zis cât era de lungă nava. A zis că avea 306 metri lungime sau un zarzavat de genul ăsta. Ceea ce e important, că securitatea de la 283 de metri în sus era interesată. Deci, mărimea contează și la securitate, înțeleg. Da. Deci, Așa. băi, după mărime, ia. Așa. Eram comandant pe o mare navă, Da. dar nici acel moment nu a mai putut să treacă pe lângă mine niciun ofițer de securitate fără să zâmbească complice. Doamne Dumnezeule. Prietene, orice a luat ăsta vreau și eu. Doar că degeaba vreau că ăsta a luat tot. Așa În mod pare. evident. Prietene, deci tu... Nu, vreun om de pe planeta asta care citește... Ce? Astea. Cum? Dacă poți să repeți. Păi, nu prea pot. Ah. Ia pune-l pe el să repete, să vedem, poate? Da, pe bune, acum, sigur că ne putem amuza, dar tu înțelegi că omul ăsta, nu știu, poate să declare război cuiva, adică după ce ai citit, poate orice. Prietene, să declare. Deci eu știu acum, dacă România atât a putut România să aibă 10 ani în frunte pe... Ăsta. Atât a putut țara asta. Ce să facem? Să declare, prietene. Zice... Nu, stai, că mai zice despre asta acoperitul. Ia. Zice, ar putea fi niște probleme. A? Cum? Ce? Dacă ai fost cumva în incompatibilitate. Să fi fost angajat în justiție la acea vreme. Toți fac trimitere la legea 303 pe 2004, care a stabilit incompatibilități.
Dar legea 92/92 avea o prevedere expresă pentru procurori și judecători că nu pot fi ofițeri acoperiți. E Macovei. Deci, Prietene. Macovei? Deci, ideea este, a venit cum ar veni președintele României și a zis, între candidați un ofițer acoperit. Pe care lumea s-a întrebat, bă, ăsta e bine cu capul sau și cum anume demonstrează el că unul e un ofițer acoperit? Și el vine și zice, dar nu e vorba despre o hârtie, că dacă ar fi fost o hârtie, n-aș fi putut să vă arăt. Este vorba despre... Mie îmi place asta cu ij la sfârșit, întotdeauna ij, de la vertij. Știi? Este... Aici e cheia. Unde? Dacă Da? ai ceva. Cum? Așa scrie. Aici e cheia. Dacă ai ceva. A. Cheia franceză? Când vorbim de președintele României, CV-ul tău trebuie să fie complet și electoratul să știe cine ești. A. Da. Nu, la astea nu ne așteptam, adică Nu, băi, dovezi, e- documente. E cam procesul Dacă telepatia. Auzi, dar tu crezi că mai primește Turcescu niște dezvăluiri de la Arici Pogonici? De exemplu, sau... Hă? Dacă era de la Arici Pogonici, era simpatic, dar Era părea că a simpatic. primit de la un ospiciu. De la un ospici. De la Arici Ospici. Că poate mai vine acum lăutarul Turcescu, tingdang, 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 ca să... Să facă un pic de orchestrație pe lângă delirul șefului său. Tingdang, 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 tingdang. Se scufundaseau toți, crede-mă. Scufundaseu. Eu zic că în seara asta se scufundaseau toți. Da. Deci, nu ia Udrea, domnul Băsău. Că dacă se scufundaseu, merge și Băsău. Domnul Băsău. Bre, cum se spun eu? Ij. Ăsta. 306. 306 metri. Bre, Udrea, tu ascultă-l pe cetățeanul României, cum spune la Icișea, de să uită lumea în dinții lui. Bre, nu ia 5% Udrea. Dar tu-l duci în eroare, că 5% mi se pare mult. Păi e mult. Am zis așa, bine, prietene, la câți bani au făcut ăștia din afaceri cinstite, desigur, o să cumpere geci. De-astea, o să mai voteze unii pe geci, pe găleți, pe nu știu, pe ce, pe carcase de porc. Păi ce? Nu știu, pe carcase de porc. Pe ce se tranjează ei? Nu știu, prietene. Ah. Deci, de-aia zic, ăia al de fileață ai lui Udrea, oamenii de dreapta din România, cum ar veni, Da. dar vor duce din poartă în poartă cu câte o căldare, cu câte un porc mort, cu ceva, știi? Deci, de-aia zic, hai, 5% că poate mai rezolvă ceva, dar mai mult de 5%, deci bre, stai liniștit, nu ia Udrea mai mult de 5% niciodată. Degeaba, e degeaba. Deci toate aceste... Votați-o pe Udrea. Că de fapt el asta, de-aia s-a dus să spună că să voteze lumea pe Udrea. Stai bre liniștit, nu trece de 5. Stai relaxat, flexat. O pasă lungă și utilă, aș sugera. După părerea mea, mâine pe Antena 1 reluare de pasa asta, că e bine. E păsăi sau. E păsăi sau, da. Da. Scufunde sau. Rămâneți, vă rog frumos, cu Mircea.